Ai făcut cel mai safe moment din toate câte au existat. Go, go, ăsta-i dans? Iartă-mă, fii atent aici un profesor. Ăsta-i dans? Fii atent aici. This is dance, ca să mă explic. Dacă tu zici că, băi, când am fost pe vas, lumea era pe spate, așa gogoși ca omul ăsta, nu mi-a mai vândut nimeni de mult. Ai dat un exemplu? Așa nu se face. Nu cântați niciodată Johnny B. Good așa. Video și audio n-au nicio legătură. Sunt absolut deziluzionat. Îți spun cât se poate de sincer lucrul ăsta. Domnul Benciu a avut dreptate 100%. Nu ai făcut nimic. Ai venit de parcă suntem aici o turmă de proști. Și cu tine. Vreți-ne. M-am simțit mințit. Asumat bine, nu, aici nu pot să spun nimic. Dar eu știu atâția oameni care au fost opriți în dorința lor de a face altfel de muzică sau de a face o muzică personală și sinceră de oamenii care impuneau ce ai făcut acum în scenă, încât eu nu am nici putere, nici ochi să văd estrada asta în felul în care ea s-a dezvoltat în România și nu numai, unde dacă nu corespundeai cu un standard dictat de niște moșnejei și niște, nu știu, și Doamne mă iartă că aveți să spun acum, atunci nu aveai nicio șansă, că trebuiai să fii... Și nu vorbesc de timpurile comunismului. Mult mai recent, acum, ieri. În mine n-o să găsiți și asta, nu știu, cred că e anunț public, niciodată un susținător și un prieten. Nu cred în asta, nu respect asta ca și om, ca și spectator. Eu chiar sunt sigur că publicul din România nu e atât de prost. Hai să dăm tot publicul, mâinile sus, haide! Gata, mă, prietenaș, ajunge cu... Gata! Cântând rock and roll! Și acum împreună, Johnny, tu serios? Rock and roll-ul costă și te costă. Ai văzut vreo reacție în public? Sincer, te întreb. Nimic. Johnny B. Good trebuia să fie pe pereți acum. De ce? Pentru că n-ai avut nimic, nu s-a întâmplat nimic în tine. Rock and roll-ul, ești ca dracu cu tămâia. Pe vapor acolo, probabil, în contextul ăla, nu deranja pe nimeni. Și pentru... Dar în momentul în care îl scoți din contextul ăla și zici, domnule, cânt un rock and roll, păi ok, păi atunci americanul ăla ce-a mai făcut? Că te mânca cu fulgi cu tot. Dacă vii anul viitor și dacă ți-ai învățat lecția, o să câștigi. Dacă nu, o să te duci pe același vas de groazieră. Din partea mea e primul nu. Răspunsul meu este nu. Mulțumesc. N-are sens să mai discutăm. Eu îți mulțumesc că am auzit Chuck Berry aici, Johnny B. Good. Dacă ții cont de sfaturile mele, ok. Dacă nu, eu oricum îți urez succes. Baftă multă, răspunsul meu e nu. Cred că dacă te gândeai mai mult la alegerea muzicală, ai fi fost și tu influențat altfel și motivat altfel. Da, probabil. Trebuia să cânti ceva ce ți iese ție din rutină. Altceva. Punem valoare. Eu îți dau da. Mulțumesc. Pentru că vreau să te motivezi și să te susțin. La revedere! Știi care e cel mai penibil lucru? Când îți dai singur ecou. Ei, el, acest Daniel Pascu și-a dat singur ecou. Hei, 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 hei. Așa ceva n-am mai văzut de mult. Nu știu la ce s-ar. Ce, nu puteam să fiu eu Chuck Berry și să iau chitară, să mă arunc pe genunchi și pe toate astea. Eu am cântat, am crezut că am cântat destul de bine. Bă, apreciez asta foarte mult, dar fă-o natural. Tu poți să transpiri o leacă, te rog. Să văd că tu... You mean it? Dacă nu ți-a dat EO înapoi publicul, ca și ECO, atunci e o problemă. Eu am ales piesa asta că am zis că să fie... Am zis interacțiunea aia cu publicul, să se simtă bine, să fie bine, dar... Nu știu, parcă au exagerat un pic, mai ales domnul Horea și ei. Iar când te bațăm cu pumnii în piept că faci interactivitate și nu se întâmplă deloc lucrul ăsta, înseamnă că ce ai făcut tu se duce la coșul de gunoi.